Bună ziua, frumoasele mele balanțe, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocare și surpriză pentru luna iunie 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Vom începe cu provocarea și cu ghidarea pentru a putea trece cu bine peste această provocare și apoi vom vedea surpriza. Ok, hai să vedem, începem. Balanță, provocarea lunii iunie 2024. Judecata. Judecata aduce foarte multe mesaje ca provocare. Primul mesaj cu care vine este renovarea, schimbarea mentală sau, mă rog, schimbarea atitudinii mentale. E momentul să te deschizi către noi concepții sau concepte de viață. E momentul să faci un fel de curățenie în felul în care gândești, îmi vine să spun, pentru că aici este vorba de un fel de renaștere, dacă vrei. Aici avem, nu se vede foarte bine în această carte, nu e exprimată foarte bine cum este în Rider White, de exemplu. Aceste persoane în tarotul clasic sunt pictate, să spunem așa, ca și cum ar fi niște coșciuge din care ies. Da? Deci aici vorbim despre o renovare mentală, din punct de vedere al felului în care ai gândit până acum, a felului în care ai văzut sau ai înțeles viața, concepțiile pe care le-ai avut până acum trebuie transformate într-un fel sau altul. Care este, pe lângă acest mesaj, care este scopul? Este trezirea, da? Trezirea sau nu îmi vine mult în cap construcție mentală nouă. Bine, mentală, da, construcție a unei gândiri noi, renovate, da. Pe lângă asta, această carte, pe lângă ce am spus până acum, această carte vine și cu mesajul mesajelor divine, da? Vin mesaje către tine pe căi neînțelese de mintea umană. Poate fi prin tarot, de ce nu, prin astrologie, prin, nu știu, cabala, nu știu cum se zice în românește exact, prin multe alte metode oculte, să zicem așa, dar sunt, cum spun, sunt mesaje divine care au scopul să destupe, pentru că vorbim despre o trezire, ești provocat să te trezești, da? Și să-ți schimbi într-un fel sau altul în totalitate, pentru că vorbim despre o renovare, în totalitate trebuie schimbată mentalitatea. Unora dintre voi nu e pentru toată lumea, dragii mei, da? Ești provocat la asta, ești provocat să asculți toate mesajele care te pot trezi din somnul cel de moarte, dacă vrei. Trezește-te, române. Nu știu de ce vine fraza asta, dragii mei. Na, mă iertați. Acum mă ia și pe mine valul câteodată. Cam asta ne arată această carte. Hai să vedem. 4 de cupe, cărți de ajutor, de ghidare, sfaturi care să te ajute să te trezești, da? Să faci această renovare mentală. Regina de bâte, pași de cupe, și mai era o carte, hai să vedem, ok, 10 de spade. Ca ghidare, ca ajutor, avem prima carte 4 de cupe. 4 de cupe este o carte a analizei. Ești cumva inspirat, să zicem așa, dacă aici
Provocarea este să-ți schimbi mentalitatea. Ce te poate ajuta este reflexia, este momentul să reflectezi la ce ai în viața ta. Aici avem o persoană care se uită la aceste 3 cupe, dar are o față dezamăgită, da? E ca și cum, uite unde sunt, uite ce am în viața mea, nu sunt mulțumit de ceea ce am, da? Analizează-ți prezentul și vezi cât ești de mulțumit. De unde ești? Unde ești? Ce ai? Nu știu. Pentru că aici e vorba despre a analiza, da? Fii foarte sincer cu tine, pentru că aici e vorba despre dacă tu nu ești satisfăcut, pentru că aici tu nu te simți satisfăcut sau poate niciodată nu te simți satisfăcut cu ceea ce ai, dar te-a costat foarte mult să vezi că poate ai nevoie să faci anumite schimbări în mentalitate și poate de aia întotdeauna ești așa cumva bosunflat, da? Analizează-te, analizează-ți prezentul, vezi ce ai și cât ești de mulțumit cu ceea ce ai. Avem o cupă în aer aici. Avem indiciul că la mulți dintre voi vin oferte din exterior care să vă facă să ieșiți din letargia asta în care niciodată nu sunt mulțumiți, sunt bosunflați și așa mai departe, dar le ignorați. Aici există o ignorare, nu ignoranță, atenție, ignorare. E ca și cum nu mă interesează ce vine înspre mine și exact asta este ceea ce ne spune această carte ca provocare. Ascultă ce vine către tine, da? Nu mai ignora ce vine către tine pentru că te ajută să te trezești, te ajută să-ți schimbi mentalitatea. Dar începem cu analiza. Pune-te și analizează-ți într-adevăr, vezi cât ești de satisfăcut cu ceea ce ai, cu ceea ce faci, cu ceea ce îți oferă viața ta, ce refuzi, da? Ce refuzi din exterior, e foarte important să vezi. Următoarea carte este Regina de Bâte. Putem să vorbim pentru unii dintre voi și de faptul că nu vă vedeți pe voi bine, aveți complexe, poate fi aici, da? Deci e ca și cum, ce să aștept eu de la viață, cum să fiu mulțumit că eu nu arăt bine, da? Poate fi, atenție, Regina de Bâte este singura dintre regine care este foarte exuberantă, care nu-i pasă dacă are 5 kg în plus sau 10 kg în plus, ea se simte sexy, ea se simte atractivă și aici probabil că bosunflarea sau dezamăgirea, durerea și așa mai departe este pe parte fizică pentru unii dintre voi. Poate să fie un indiciu acest aspect, da. Ca ajutor, Regina de Bâte vine și ne spune că fiecare dintre noi avem bâta înseamnă vitalitate, înseamnă puterea de creație, înseamnă curajul, înseamnă acțiune. Dacă tu ai o părere proastă despre tine, că nu-ți place cum arăți, de exemplu, sau poate zici, da, eu nu sunt creativ, mie nu vine nicio idee, nu știu, sunt așa cumva, nu știu, decăzut, da, decăzut poate fi nu neapărat din punct de vedere fizic, ci pur și simplu energetic, da. Observă-te, că de-aia e și prima carte, 4 de cupe. Nu uita primul lucru care înseamnă bâta e vitalitate. Ai viață în tine? Te trezești dimineața din somn? Da, normal, ca toată lumea. Unde-i buba? Unde-i buba? Întreabă-te. Întreabă-te. Ce nu te satisface la viața asta? Pentru că mentalitatea, ca să o putem schimba, ca provocare, n-ai ce să faci. Asta este ceea ce vrea să ne spună această carte. Dacă nu te regăsești, nu asculta acest video, da? Dacă tu ai o mentalitate deschisă, ești destupat, ești deschis, ești, nu știu, ești super tare, te simți, n-ai ce să cauți aici. Du-te
în altă parte și vezi alt video despre balanță, ăsta nu e pentru tine. În momentul în care conștientizăm, pentru că ne analizăm și conștientizăm, bă, stai puțin că mie mi s-a dat aici o flacără mine, mă trezesc în fiecare zi din pat, de ce sta așa morocănos, de ce sta așa și nu-mi convine nimic la mine și la viața mea? N-ar fi mai bine să văd eu de ce se întâmplă toate lucrurile astea? Următorul sfat este să-ți privești și partea emoțională, pentru că aici este vorba, da, poate că un sfat de la Regina de Bâte ar fi egoist, dar n-avem cum să fim egoiști în momentul în care noi nu suntem mulțumiți cu ce avem și nu ne mulțumește nimic, nici la noi, nici la ce vine înspre noi, da? Fii egoist, poftim, încearcă să înveți să fii așa ca un berbec. Nu uitați, eu am mai spus, de multe ori am mai spus la Zodia Balanță, suntem pe axa balanță berbec. Tu nu poți să trăiești doar ca balanță, să fii tot timpul, să încerci să faci pe plac altora și să nu fii tu mulțumit de tine și de viața ta, da? Deci tu n-ai cum să faci lucrul ăsta pentru că vei trăi dezechilibrat toată viața. Ai nevoie să integrezi energia berbecului. Avem prezența berbecului aici. Ai nevoie să înveți să fii egoist, să te gândești la tine, să te pui pe tine în valoare, să, nu știu, dă-ți niște caprici, cumpără-ți ceva care să te pună în valoare, pentru că aici e vorba, pune-te în valoare, pune-te în lumină. Nu te mai gândi că, vezi, Doamne, nu sunt perfect, nu am, nu știu, 90, 60, 90 sau alte minuni mușchi pe mine și nu sunt frumos. Nu, pune-te în valoare cu adevărat ce ai tu pe dinăuntru, pentru că aici nu vorbim despre aspectul fizic. Aspectul fizic ne-l arată Regina de Monede. Regina de Bâte e exuberantă, este indiferent cum arată, ea știe că e frumoasă și știe ce are de oferit. Asta trebuie să vezi tu cumva la tine. Caută, analizează și vezi ce ai în tine care poate atrage, care poate inspira, nu doar să stai așa de căzut și să zici că vai ce victimă a vieții mele sunt eu. Aici mare grijă cu cei care cădeți în această, îmi vine să spun, că nu mi-e cuvântul, capcană a imaginii fizice sau capcană a imaginii sociale, ce vrea societatea, că avem acum standarde de frumusețe, de te doare capul. Dragii mei, fiecare suntem frumoși în felul nostru și tu trebuie să înveți să spui în valoare atitudinea. Aici vorbim despre atitudine. Focul care arde în tine și dacă nu l-ai, caută-l. Du-te și învață de la berbec, pentru că, repet, de-aia ești pe această axă, să înveți să te pui în valoare, da? Învață în același timp sau du-te și inspecționează și partea emoțională, ce fel de persoană ești din punct de vedere emoțional, cum simți, cum transmiți, ce oferi, cât ești de inocent, pentru că aici avem, atenție, un paj de cupe, pajul de cupe e cel mai inocent dintre toți, crede orice. Și aici e vorba de, dacă e vorba de schimbat mentalitatea, n-ai cum să mai fii persoana care să crezi orice îți spune oricine. Da? Trebuie să ajungi la un alt nivel aici, de-aia ai nevoie să schimbi mentalitatea. Inspecționează-te sau, da, nu știu, cred că e corect, nu știu exact, da? Fă această, pune atenția și pe cum ești tu pe dinăuntru. Pentru că dacă ești o persoană foarte sensibilă și foarte credulă, ce avem aici? 10 de spade, ți-o iei mereu, îmi vine să zic, atenție la acest aspect. Faptul că a ieșit provocarea să schimbi mentalitatea are un rol aici. Și după cum am zis, noi pentru toată lumea, da? Cei care vă regăsiți în această povestioară, dragii mei,
E momentul să faceți o inspecție foarte, foarte profundă în voi înși vă, să vă recunoașteți cu adevărat slăbiciunile, să vă cunoașteți talentele, calitățile, să le puneți în valoare și pe astea să le munciți. Da? Cum? Cu mesaje care, sfaturi, mesaje, nu știu, lucruri care vin să vă deschidă ochii într-un fel sau altul și poate voi până acum le-ați refuzat. Nu e vorba despre altceva în etalarea asta, da? Ce se întâmplă cu această energie de victimă? Aici vorbim despre, probabil, unii dintre voi care ați, toată viața ați fost dezamăgiți sau viața a fost crudă într-un fel sau altul cu voi. Eu nu spun că nu e adevărat, pentru că nu am cum să fiu ipocrită și să zic că aici nu s-a suferit. S-a suferit foarte mult și poate unii dintre voi aveți într-adevăr, nu știu, o traiectorie a vieții destul de complicată și aici bineînțeles că în momentul în care te simți la pământ, primul lucru sau prima concepție pe care o ai despre viață este că viața e de rahat, ca să nu zic pe românește, da? Că toată lumea, eu dau tot ce am mai bun în mine și găsesc numai lume egoistă și degeaba stau așa să caut și să analizez și să mai văd ce vine spre mine, că toată lumea e o apă și un pământ. Și atunci când se implementează în noi această credință că viața e de căcat, hai să zicem pe românește, că pe mine nu mă iubește nimeni, pentru că aici e lipsă de iubire, da? E momentul să închizi, să renunți, îmi vine să spun, la a mai gândi ca în trecut. Aici e închiderea unui ciclu, unui capitol dureros în care probabil că vorbim despre aceste concepții de viața e de rahat sau lumea e de rahat și așa mai departe. E momentul să te ridici. Ridică-te, acceptă toate sfaturile care vin către tine și au scopul să te ilumineze și să-ți schimbe mentalitatea. Nu pot spune altceva. Pentru că în momentul în care ne schimbăm mentalitatea, viața noastră se schimbă, nu te vei mai simți o victimă. Dar nu uita să te analizezi foarte profund și să-ți vezi defectele și calitățile și să le pui în lumină. Nu pot să spun altceva. Dragii mei, interesant, foarte interesantă provocarea pentru voi. Aveți treabă. Vom avea treabă toată viața, dragii mei. Nu putem să stăm, să fim aceeași persoană nici măcar de anul trecut. Viața este evoluție și e nevoie să ne schimbăm mentalitatea sau cel puțin să fim deschiși. Hai să vedem care e surpriza pentru voi. Surpriza lunii iunie pentru balanțe. Și cu ce vine această surpriză? Ok, avem două cărți de surpriză pentru voi, 6 de monede și 9 de cupe, dragii mei. Această combinație este una foarte, foarte plăcută. Vorbim despre un echilibru, în primul și în primul rând emoțional. Nu știu dacă ar putea să fie, de ce nu, pentru cei care într-adevăr conștientizează, da, că au nevoie să facă modificări în mentalitatea lor. Aici vedem că, într-un mod care probabil te va surprinde și pe tine, vedem că începi să te simți bine cu tine, începi să dai seama care sunt lipsurile, care sunt plusurile pe care le ai, da? Calități, defecte și așa mai departe, dar să le ai cumva, acceptarea acestor calități și defecte face ca o persoană să fie echilibrată într-adevăr la nivel personal, să spunem așa, da? Vedem un echilibru în autostima ta, vedem o satisfacție pe care o vei avea din punct de vedere personal. Echilibru emoțional vedem aici pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi surpriza poate veni, dragii mei, o satisfacție pe plan financiar. Poate vă recuperați aici sau sunteți recompensați sau vă recuperați o datorie care poate cineva o are către voi. Poate fi și asta, da? Ok, hai să vedem cu ce vine acompaniată. Din nou mesaje vedem aici. Paj de spade.
Mesajele, fiți atenți la toate mesajele care vin către voi, e o lună plină de mesaje pentru voi, mesaje care să vă ajute, dragii mei. Regina de monede, iată, corpul despre care vorbeam mai devreme. Pași de cupe se repetă și aici, foarte interesant, și 10 de monede. Este o surpriză foarte frumoasă, îmi vine să spun, sau partea cu surpriză este foarte frumoasă, partea cu provocarea este foarte frumoasă, dacă acceptăm, bineînțeles, aici trebuie să existe deschidere, dacă nu există deschidere, nu are cum să existe absorbirea de mesaje care vin, da? Sau, da, absorpția, nu știu cum se zice. Așadar, aici ce vedem este că ceea ce se va echilibra în tine se va echilibra pentru că, insist, mesaje sau căutările tale, cheful de a învăța, e ca și cum, da, eu sunt curios, vreau să văd cum să fac să mă echilibrez, vreau să văd cum să fac să mă simt bine cu mine, cu viața mea, vreau să investesc, pentru că este și o carte a, hai să spunem așa, investiții corecte, da? O investiție corectă pentru că o fac pentru mine și cum investesc făcând, nu știu, cursuri, de ce nu, sau pur și simplu intru pe YouTube, că slavă Domnului avem informații de ne plictisim de ele, trebuie să știm doar să le alegem ca să ne ajute cu adevărat. Poate fi aici vorba despre, de ce nu, căutarea de, dacă ai o problemă cu imaginea fizică, e momentul să începi să o iei pe acolo. Caută cum să faci să nu neapărat să duci la sală, dar măcar să ai grijă de cum mănânci, cum te alimentezi, pentru că aici, vorbind despre corpul nostru, este cum îi dăm să mănânce, cum se mișcă, dacă stați ca mine așa pe scaun 5 ore, e complicat, da? E vorba despre asta, da? Atenție și învățare la a avea grijă de corpul tău, să îi dai ce are nevoie ca să fie ok, ca tu să te simți bine cu tine. Atenția din nou și către, la fel, după cum am spus mai devreme, învață să nu mai fii atât de sensibil sau atât de inocent. Putem vorbi despre unii dintre voi, mama ar putea să aibă mama sau copilul sau amândoi. Ori este un frate mai mic, de exemplu, sau o soră mai mică, sau este vorba despre, hai să zicem așa, o femeie care are, poate fi o femeie, o prietenă inclusiv, pentru că regina de monede este prietenă foarte bună, care poate să-ți pună în evidență anumite lucruri prin experiențele proprii, care pe ea au făcut-o, de exemplu, să devină o persoană bine construită, unde să aibă armonie în jurul ei cu familia și așa mai departe. Sunt multe mesaje sau sfaturi care vin de la o persoană, inclusiv de la persoane diferite, poate fi de la persoane mai tinere, persoane mai în vârstă, prieteni care vin cu exemple, vin cu daruri către tine, da? Daruri, mesaje care să te ajute să îți construiești cu adevărat un mediu înconjurător, îmi vine să spun, pentru că 10 de monede este vorba despre mediul înconjurător, tot ce ai pe lângă tine, familia ta, să devină totul din nou echilibrat în relația cu familia ta, partenerul de viață, copii și așa mai departe, da? Deci totul are rolul de a echilibra și a construi relații frumoase și stabile. Cam asta este ceea ce vedem. Așadar, lasă-te surprins de persoanele care încearcă să te sfătuiască, pentru că, dar nu fi inocent, încearcă să, hai să spunem așa, nu fi inocent, credul mă refer, da? Încearcă să investighezi și tu personal, ca să vezi ce îți servește din ceea ce, da? Ce îți este de folos din ceea ce vine către tine, pentru că nu toate informațiile pot fi, știu și eu, te pot ajuta într-un mod 100%, da? Deci aici e vorba despre acceptă, dar nici nu fi așa credul să faci tot ce zice toată lumea, pune mâna și iau și tu singur și investighează, da? Ca să vezi cu
adevărat, într-un mod personal, ce te ajută pe tine să te echilibrezi. Nu doar sfaturi. Pot fi foarte bune sfaturile, dar este nevoie și de o selecție, îmi vine să spun. Da. Dragile mele moalanțe, foarte interesantă etalarea voastră, nu mai am altceva. O pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!